Bine v-am găsit, dragii mei! Și-a cântat cu mare patos suferințele, dar a și sărbătorit viața în egală măsură, uneori poate chiar cu prea mult entuziasm. Dan Spătaru, căci despre el este vorba, și-a câștigat pe merit statutul de vedetă în România comunistă, căci talentul său incredibil a uns multe inimi și l-a propulsat direct pe culmile succesului. Nu doar că a avut parte de tragedii încă de mic copil, dar problemele de sănătate pe care le-a avut pe parcursul timpului nu i-au permis un drum prea lung pe acest pământ. A murit la doar 64 de ani, brusc și în același timp neașteptat, lăsând în urma sa multă durere. Dan Spătaru, un nume de referință în muzica românească, continuă să rămână viu în memoria publicului, chiar și după aproape 20 de ani de la dispariția sa, dar și prin intermediul comorii muzicale pe care ne-a lăsat-o tuturor drept moștenire. Să urmărim împreună un material despre acest minunat artist. Și-a cântat cu mare patos suferințele, dar a și sărbătorit viața în egală măsură, uneori poate chiar cu prea mult entuziasm. Dan Spătaru și-a câștigat pe merit renumele de vocea de aur a României, căci talentul său incredibil a uns multe inimi și l-a propulsat direct pe culmile succesului. Acum, la aproape 2 decenii de la moartea timpurie și neașteptată, unii încă îl plâng. Dan Spătaru a dus o viață parcă ruptă dintr-un scenariu de film dramatic. A fost o personalitate a lumii muzicale românești care a rezistat timpului. A știut să își respecte publicul prin ținuta elegantă pe care o avea tot timpul, indiferent de circumstanțe. A murit la doar 64 de ani, brusc și în același timp neașteptat, și a lăsat în urma sa multă durere. Acum, la aproape 2 decenii de la decesul său, amintirea îi rămâne vie printre noi, mulțumită familiei sale, dar și prin intermediul comorii muzicale pe care ne-a lăsat-o tuturor drept moștenire. Incredibila sa poveste de viață rămâne în continuare o sursă de inspirație pentru noi toți. S-a născut în ziua de 2 octombrie 1939 într-o familie de învățători la Aliman, Constanța. Copilăria și-a petrecut-o inițial în comuna sa natală, alături de părinții lui Gherghina și Aurel Spătaru, sora mai mare Puica și bunicii. A trăit ca orice alt copil normal și a fost crescut cu dragoste de întreaga sa familie, însă la 12 ani destinul său a luat o întorsătură tragică. La finalul acestui material te așteptăm să-ți spui părerea în secțiunea de comentarii, iar dacă ți-a plăcut, ne-ar face plăcere să devii abonatul canalului nostru. Vizionare plăcută în continuare! Atunci a rămas orfan de mamă și a fost nevoit să meargă să locuiască la o mătușă alături de sora sa. Femeia care i-a dat viață și-a dorit din tot sufletul ca acesta să învețe carte și, mutându-se acolo, i-a putut îndeplini visul. Însă Dan Spătaru a făcut chiar și mai mult de atât. A trecut prin anii școlii primare și generale cu succes și a început liceul, moment în care și-a descoperit și pasiunea pentru fotbal. A jucat la Progresul și la Știința București, timp în care s-a evidențiat și a evoluat ca mijlocaș. După finalizarea liceului, a intrat la Facultatea de Educație Fizică și Sport și, din păcate, a fost nevoie să se lase de fotbal când a ajuns în anul al 3-lea, pentru că a descoperit că avea hernie de disc. După acest eșec, artistul a început să se axeze pe școală și chiar și-a descoperit marele talent, cel care i-a adus și titlul de Vocea de Aur a României. Dan Spătaru
Era încă student când a debutat pe scenă în 1962 la Casa Studenților. A început cu muzica italiană, căci aceasta era la modă în acele timpuri, și a fost descoperit de Camelia Dăscălescu. Cântăreața l-a învățat tot ce știa pe tânărul de atunci, iar de aici parcursul muzical al artistului a devenit unul de excepție. În anul 1967 a bătut recordul la aplauze când se afla în Cuba la un concert, 16 minute și 19 secunde. De menționat este și faptul că talentul l-a moștenit de la tatăl său, care cântase la vioară, semn că nu reușise doar să-și mulțumească regretata mamă, dar să ducă mai departe și pasiunea figurii paterne din viața lui. Dan Spătaru s-a iubit cu una din cele mai frumoase actrițe sovietice, care a fost parteneră într-un musical celebru. Este vorba de pelicula Cântecele Mării. În anul 1970 avea să-i aducă întâlnirea cu iubirea vieții, Natalia Fateeva, o actriță alături de care a jucat într-un musical foarte în vogă la vremea respectivă, Cântecele Mării, în regia lui Francisc Munteanu. Rusoica a fost marea dragoste a lui Dan Spătaru, dar și actrița l-a iubit foarte mult. Atât de mult încât, întâmplător sau nu, actrița va divorța la scurt timp de soțul ei. Peste ani, artistul român le povestea prietenilor cum Boris, soțul rusoaicei, a venit peste el cu pistolul pentru a se răzbuna. În anul 1972, la Teatrul Fantazio din Constanța, Dan Spătaru o cunoaște pe marea sa iubire și viitoare soție, balerina Sidonia Spătaru. Le-a făcut cunoștință chiar marele actor de comedie Jean Constantin. Cei doi amorezi și-au jurat iubire veșnică în fața altarului în anul 1974, iar apoi au devenit părinții unei fete, Dana Spătaru. Aceasta, la rândul ei, a moștenit talentul și dragostea pentru muzică a tatălui său și chiar a cântat alături de el pe marile scene. La fel ca mulți alți artiști cu renume, Dan Spătaru a căzut încă de tânăr în patima alcoolului și cu greu a putut renunța la această dependență, fiindcă îi plăcea să bea alături de prietenii săi, prin restaurante și localuri, și a căpătat cu timpul eticheta de bețiv, iar asta l-a deranjat cumplit. Ulterior, după ce a înțeles cum este văzut de oameni, a reușit să scape de acest viciu. În anul 1995, în timpul unui interviu, fotbalistul transformat în artist dezvăluia cum a fost momentul în care și-a dat seama că trebuie să renunțe la alcool. La un moment dat, amețit fiind din cauza licorilor, hoinărea singur pe străzi și s-a întâlnit cu un măturător. Generos fiind din fire, s-a oferit să-i dea bărbatului un bilet la spectacolul său, însă a fost refuzat. La bețivul ăla? A răspuns lucrătorul, fără să știe cu cine vorbește, iar atunci Dan Spătaru a înțeles că trebuie să-și schimbe stilul de viață. A vorbit cu el și a reușit. A suferit foarte mult pentru că a fost arătat cu degetul din cauza băuturii. La un moment dat a venit la el și Aurică Andreescu, o altă voce mare, și el cu același viciu. L-a întrebat cum a reușit, iar el i-a răspuns: am vorbit cu mine. Aveam damigenele înșirate pe terasă cu tot felul de băuturi, însă lui mereu îi plăcea ca paharul să fie vorbit. Chiar când îl certam și îi spuneam că, măcar dacă tot bea, să bea acasă. Iar el asta îmi răspundea, că îi place ca paharul să fie vorbit. Era foarte generos cu ei, a povestit Sidonia Spătaru despre regretatul ei soț. Deși a reușit să scape de marele său viciu și să își schimbe stilul de viață, Dan Spătaru a fost răpus într-un final de probleme de sănătate pe care le avea. În ziua de 8 septembrie în anul 2004, la București, chiar la el acasă, artistul a făcut stop cardiac și a murit, îndoliind o țară întreagă. Avea doar 64 de ani. În ultimul său an din viață, suferise 2 intervenții chirurgicale care i-au slăbit organismul, iar ulterior s-a produs tragedia. Chiar cu o zi înainte de a-și da ultima suflare, parcă a simțit că-i vine sfârșitul, l-a rugat pe vărul său să îl plimbe prin toate locurile din București prin care a cântat pe parcursul vieții.
În dimineața următoare, la ora 7, vocea de aur a României a trecut la cele sfinte. Dan Spătaru a fost înmormântat la cimitirul Belu, iar la ceremonie au participat peste 10.000 de oameni care l-au îndrăgit și admirat. Însă persoana care l-a iubit cel mai mult pe artist și chiar a suferit cumplit după moartea sa este chiar Sidonia Spătaru, iubita lui soție. Văduva artistului nu a putut accepta decesul acestuia și a căzut într-o cruntă depresie. Văduva marelui artist a dezvăluit care era marele regret al acestuia. Dan Spătaru a plecat dintre noi cu un mare regret. Văduva artistului a mărturisit care a fost cea mai mare neîmplinire a acestuia. Într-un interviu, partenera de viață a lui Dan Spătaru a dezvăluit că artistul a părăsit această lume cu neîmplinirea faptului că nu și-a cunoscut nepoțica. Când a murit Dan Spătaru, fiica lui era însărcinată și acesta este motivul pentru care artistul nu și-a cunoscut nepoata. Maria a venit pe lume după moartea artistului. După mărturiile soției sale, Sida, Dan Spătaru a fost familist convins și un model de tătic. S-a stins din viață la data de 8 septembrie 2004, iar nepoata sa a venit pe lume la aproape 5 luni distanță de la trecerea sa în neființă. Chiar dacă nu mai este printre noi, minunatele sale șlagăre rămân unele de referință pentru muzica ușoară românească.